M-am dus să vorbesc cu diriginta fiului meu, convins că voi auzi lucruri care îmi vor umple inima de mândrie și bucurie. Dar, din păcate, nu a fost așa. Ceea ce mi-a spus diriginta mi-a umplut inima de tristețe. Soția mea era bolnavă de ceva timp, iar starea ei nu se îmbunătățea. Matei, fiul nostru, era lumina vieții noastre, o adevărată mângâiere în acele vremuri grele. Era o adevărată alinare pentru soția mea bolnavă, deoarece Matei o ajuta cu tot ceea ce avea nevoie. Eu lucram din greu pe șantier și încercam să le ofer tot ceea ce era necesar. Matei era în ultimul an de liceu și avea visuri mari. Voia să meargă la Academia de Poliție și să devină polițist, un vis pe care îl avea încă din copilărie. Învăța foarte bine, premiant în fiecare an și chiar participase la olimpiade. Într-o zi, în timp ce lucram pe șantier, telefonul meu a sunat. Era diriginta lui Matei. M-a rugat să vin la liceu pentru a discuta ceva important. Nu m-am gândit prea mult la asta, credeam că avea să-mi vorbească despre rezultatele bune ale fiului meu, despre cum s-a descurcat la testele recente. Eram mândru de el și abia așteptam să aud numai lucruri bune. Când am ajuns, diriginta m-a întâmpinat cu o privire îngrijorată și m-a invitat în biroul ei. În acel moment, am început să simt că ceva nu era în regulă. După ce m-am așezat, ea a început: "Domnule, știu că Matei este un băiat deștept, dar în ultimele luni s-a schimbat. Notele lui au scăzut dramatic, absentează frecvent și este în pragul corigenței. Dacă nu se redresează rapid, riscă să nu se prezinte la bacalaureat." Am simțit cum mi se strânge inima, nu știam cum să reacționez. Am întrebat aproape fără să realizez: "Cum a ajuns în situația asta? Matei a fost mereu un elev excelent. Ce s-a întâmplat?" Diriginta a continuat răbdătoare, dar fermă: "Nu e ușor să spun exact ce s-a întâmplat. Poate presiunea, poate influența prietenilor. Ce este clar e că trebuie să luați măsuri rapide." Am plecat de la liceu rușinat și dezamăgit. Cum de nu observasem schimbările din viața lui Matei? Cum de nu realizasem cât de mult s-a schimbat în ultimul an? Gândurile mi erau amestecate, dar în același timp știam că trebuie să fac ceva. Trebuia să intervin înainte ca totul să fie prea târziu. Am sunat-o pe dirigintă și am rugat-o să-l învoiască pe Matei pentru o săptămână de la școală. Aveam un plan, nu i-am spus nimic lui Matei despre conversația avută cu diriginta, nici măcar un cuvânt despre situația lui școlară. Când am ajuns acasă, l-am privit cu calm și i-am spus: "Matei, am vorbit cu diriginta ta, te-am învoit de la școală pentru o săptămână, de mâine vei veni cu mine pe șantier." "Ce glumă bună," mi-a spus Matei. "Nu, Matei, nu este o glumă, mâine dimineață te vei trezi și vei merge cu mine la muncă." "Tată, nu pot să merg, anul acesta am bacul, trebuie să învăț." "Vei merge, e vorba doar de o săptămână, nu accept niciun refuz," i-am spus eu ferm. Matei a rămas uimit. Nu înțelegea de ce l-aș lua cu mine la muncă, de ce l-aș scoate din rutină. Nu era un loc pentru un elev de liceu, mai ales pentru unul care visa să devină polițist. Dar am văzut în ochii lui că nu avea de ales, iar eu eram hotărât să-i dau o lecție pe care să o țină minte toată viața. A doua zi s-a schimbat în hainele de muncă și a început să lucreze cot la cot cu ceilalți muncitori. La început, nu părea să înțeleagă de ce îl adusesem acolo, dar pe parcursul zilei realitatea a început să-l lovească. Munca era mult mai grea decât își imaginase, sacii cu ciment păreau interminabili, iar nisipul și pietrișul pe care trebuia să le care îi apăsau umerii ca o povară nesfârșită. Urca materiale, cobora găleți pline cu moloz, în timp ce praful se lipea de el și soarele arzător îl secătuia de energie. Transpirația îi curgea pe față, iar hainele îi se lipeau de corp din cauza efortului intens. Fiecare mișcare era o luptă, fiecare sarcină îi amintea cât de greu poate fi să-ți câștigi pâinea. La sfârșitul primei zile, l-am văzut complet epuizat. Era o umbră a băiatului energic, care plecase de dimineață cu mine. Fiecare zi era un test al rezistenței lui. Undu-te vino între moloz și saci de ciment, între grămezi de nisip și pietriș, între soarele care ardea și praful care părea să fie peste tot. Într-una din zile, în pauza de prânz, am decis să-i vorbesc.
Matei stătea lângă mine, obosit, dar curios. Dar înainte să încep să vorbesc, el mi-a spus: Tată, de ce m-ai adus aici? M-a întrebat cu o voce joasă, obosită, dar plină de confuzie. L-am privit adânc în ochi și i-am spus: Matei, viața nu-ți oferă mereu ceea ce vrei. Ceea ce vrei tu să faci, să devii polițist, este un vis frumos. Dar fără muncă, fără sacrificii, nu vei ajunge nicăieri. Munca pe șantier este grea, dar este cinstită. Dar știu că nu asta vrei tu pentru tine. Dacă vrei să îți urmezi visul, trebuie să înveți, să îți îndrepți greșelile și să muncești din nou, la fel de mult cum ai făcut-o înainte. Nu-ți distruge viitorul pentru niște lucruri trecătoare. Matei a înțeles atunci că am vrut să-i dau o lecție și că acela era momentul său de trezire. În săptămânile următoare, s-a întors la școală cu o nouă determinare. A reușit să treacă toate examenele, iar la bacalaureat a obținut o notă bună. S-a înscris la Academia de Poliție și a trecut cu brio toate examenele. Lecția vieții l-a marcat, dar a fost una necesară. Astăzi Matei e polițist, așa cum și-a dorit dintotdeauna. Iar eu, privind în urmă, știu că acea săptămână pe șantier i-a schimbat viața, i-a arătat calea corectă și i-a redat visurile pe care era pe cale să le piardă. Morala acestei povești este că viața ne oferă lecții importante în cele mai neașteptate moduri. Câteodată, pentru a ne regăsi calea, trebuie să ne confruntăm cu greutăți care ne deschid ochii și ne arată valoarea muncii, a responsabilității și a sacrificiului. Fără efort și determinare, visele rămân doar iluzii. Uneori, cea mai bună lecție nu vine din cărți, ci din realitatea dură a vieții, care ne formează și ne întărește caracterul. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii și asigură-te că ne urmărești.